Dar unde? Am fost în Mangalia și mi-a omorât în 94 pe băiatul meu de 22 de ani. Sora mi-a luat încoace, definitiv, că eu am venit șocat. Înțeles. Am pe Mihai Bravo adresa, dar stau la venia mi costace la o babă. Înțeles. Mi mănâncă zilele și nu știu unde se Ce aveți de gând să faceți? Ce aveți de gând să faceți? Adică nu știu cum să scap de acolo. Tot mă joc la bingo, la loto, că se câștig, se cumpăr locuințe. Cât jucați pe zi? Cât jucați? Puneți des așa la bingo? Cumpăr mereu de când am început. Am înțeles. Dumneavoastră lucrați ceva? Sau încercați? Pensionar. Am înțeles. Ce părere aveți de primăria? Vă ajută primăria cu fonduri, cu se laudă la televizor primarul, că dă fonduri, că dă bani, mâncare în fiecare săptămână? Mi-au dat mie. Păi nu știu. Nu? Nici bani, nici mâncare, eu nu știu. Înseamnă că sunt niște mincinoși. Ba, i-a dus câteodată așa pe drum, dar eu dacă n-am adresa aici... Sau tăierea pensiilor, ce prea aveți? Pensia foarte puțină. 4 milioane. V-am mișorat-o și dumneavoastră acum de curând? V-am mișorat că am mișorat pensiile în toată țara. Nu, atâta. Doamne ferește. La 4 milioane cu pornă ce fac? Mai iau și medicament. Greu. Greu. Parcul, asta e parcul care am. Cum vi se aici pare? Trec. Au promis că o să facă mai multe spații verzi, n-au Un făcut pic nimic. mai trebuie modificat. Mai trebuie, nu? Mai trebuie renovat. Da, așa, arhitectura asta contemporană, credeți că se interpune bine cu modernismul? Măi copile, ce să zic? Ce pot să zic? Să nu viu nici de hac, nici de... Am înțeles. Da. Eu nu prea îmi place să mă bag în... Dar la început primarul a promis pentru bătrâni multe spații verzi și table de astea, știți? Și acum n-a făcut Știți că nimic. vor să facă cei la primărie o ofertă, să ofere la 2 bătrâni o capelă gratuit. La ce părere aveți de această inițiativă? Păi eu dacă sunt eu... Această inițiativă macabră a Singur. primăriei. Nu știu, nu suntem la curent cu... Eu am în Mangalia băiatul și eu din 95 eu n-am mai pus acolo. Am înțeles. Dar îți dați seama că am cumpărat pe 25 de ani. Și acum Da. m-am blocat singur că nu pot să mă duc nicăieri. Pensia mea e mic. Credeți că ar fi de apreciat că primăria ar da la bătrâni un loc de veci? Ar ajuta bătrânii cu ceva? Nimeni nu. Fiindcă eu dacă am mutația la sora mea, ea nu mă anunță. Noi suntem până la cuțit certat, fiindcă banii mei de la apartamentul din Ploiești s-a dus. Uite, avere cu fundul. Ce părere aveți de tineretul în ziua de azi? De Nu-mi puștoacele? Da, a nebunit tineret. Ați văzut puștoacele 13-14 ani, cum se îmbracă? Nu, cum... nu-mi place. Dar cum? Cum vi se pare? Nu-mi place, tinerețe de astăzi nu-mi place. Nu mai are respect, nu. Nu are niciun respect, nu are de... Și care crezi că o să fie viitorul lor? Ar trebui să fie un pic mai tras, mai scurt. Mai tras, da? Să dea De la parc. nici poliție, nici una, nici altul nu e. Adică dacă... eu de acum nu am niciun interes. Și unde dragoste nu e nimic, nu e, cum spunea marele... De dragoste? De dragoste nu e nimic, nu. Credeți că mai e dragoste în ziua de Eu azi? nu mai știu ce înseamnă dragoste. Nu? N-ați iubit și dumneavoastră, sunt sigur că când ați fost tânără, foarte frumoasă, deosebită și sigur că ați iubit și dumneavoastră pe cineva și ați fost iubită în dumneavoastră. Am iubit, dar nu așa, că noi am avut rușine. Și cum se iubea înainte? Trebuia să vă ceară mâna la tată sau cum? Eram mai mult în familie? Nu știu exact. Mai mult respect. Cum era? Aveați voi stați afară până mai târziu? Noi înainte știam de rușine, nu le ducem la bal, la film, fără părinți sau fără cineva de apropiat. Cu ei ne duceam împreună, ne cerea de la părinți, ne ducea acasă. Și acum, automat, când puștii ies în oraș... Acum nu mai știe tinerii, se spuie la Nu se duc în oraș și ei fac tot felul de chestii, fac și sexuri chiar unii dintre ei. La 13-14 ani, cum comentați? Lasă-mă în pace, că... Cum comentați la 13-14 ani ei fac sexuri? Ce naiba, țiganii fac așa. Așa este.
Despre etnobotanice, despre tineretul nebun din ziua de astăzi, ce părere? Crezi că o să fie mai bine în țară? Nu e bine. Nu e bine. Sărăcia oarbe. Am înțeles. Sărăcia oarbe. Murim de foame. De încheiere, vreți să mai spuneți ceva, să mai transmite ascultătorilor noștri? Doresc mai multă bună condiție și pensia mai mare și cu tinerețea asta un pic să fie mai severe. Am înțeles.